Medicii niște au susținut duminică 23 noiembrie 2014 examenul care a constat într-un test grilă. Viitorii medici au avut 4 ore la dispoziție pentru a răspunde la cele 200 de întrebări. La Centrul Universitar Târgu Mureș s-au înscris 523 de candidați din Bistrița, Năsău, Covasna, Harghita, Mureș și Sibiu, din care 378 candidați la medicină generală, 129 candidați la medicină dentară și 16 candidați la farmacie. Pentru centrul de pregătire din Târgu Mureș s-au scos la concurs 223 de locuri la medicină generală, 22 de locuri la medicină dentară și 6 locuri la farmacie. Viitorii medici au ieșit din examen cu speranța că au obținut un punctaj cât mai mare care să le dea dreptul de a profesa în țară sau chiar în străinătate. Un examen ca orice alt examen, un examen normal, competent. Dificultăți? Nu au fost dificultăți. Dacă te pregătești, iei, dacă nu te pregătești, nu iei. În urma corectării lucrărilor au fost depuse 2 contestații potrivit conducerii UMF Târgu Mureș, iar cele mai mari note au fost în jurul celei de 9. Până în acest moment am primit doar 2 contestații care se referă la recorectarea lucrărilor, însă trebuie știut că lucrurile au fost corectate automat prin scanner, așa încât este expusă o eroare în acest sens. Mediile cele mai mari s-au situat în jurul punctajului de 900 de puncte plus minus 20 de puncte în funcție de fiecare program. Examenul de rezidențiat a avut loc în 6 centre universitare. Potrivit Ministerului Sănătății, la nivel național, peste 5600 de candidați s-au înscris pentru a ocupa unul dintre cele 3909 locuri și posturi scoase la concurs. Din totalul locurilor și posturilor scoase la concurs, 3443 sunt pentru domeniul medicină, 317 pentru domeniul medicină dentară, iar 149 pentru farmacie. În urma confirmării rezultatelor, mediciniștii care au obținut punctajul de promovare se vor prezenta pentru alegerea locurilor, a posturilor și a centrelor de pregătire conform prevederilor metodologiei de concurs aprobată pentru această sesiune.